Salut tuturor și bine ați venit la un nou episod din GTA 4. Prima dată mergem până la Ammunition, să ne luăm iarăși o vestă. Că am o presimțire așa că o să avem iară nevoie. Și după mergem la Ray. Luând în calcul că acum este 66, mă gândesc că mai sunt vreo 2 misiuni pentru el. După gata. Trebuie să pun neapărat un waypoint că după am pierd. Aici mă gândesc că mai sunt vreo 2-3 misiuni. Că era 50%, s-a făcut 66 acum. Deci, posibil să mai fie vreo 3 misiuni, cam așa. Dar sunt interesante, au destul acțiune în ele, deci ok, îmi plac. Chiar e ok. Față de alte misiuni care trebuie doar să te plimbi. Și după ce gătăm și cu Ray, după ce nu mai avem nimic de făcut pentru el, mergem la frați. Nu știu cum o să trecuți ăștia aici. Chiar nu știu cum o să trecuți. Că văd că nu sunt acolo frații. Da, am făcut la fel. Probabil că apăsasem prea repede și nu... Little Jacob. Am 343.000 și nu am ce să fac cu ei, deci... Nu prea cred că o să-l sun să fac misiuni din astea... micuțe. Ne ținem de misiunile poveștii și cam aia. Că am mai zis și în episoadele anterioare că în GTA 4 nu ai ce să faci cu banii. Nu poți să cumperi apartamente, nu poți să cumperi bani, nu poți să cumperi mașini, nimic. So you're the guy who got jumped for a couple of million? Yeah, you gonna pop me for it? No, I've heard good things. Some odd friends, but you know, what are you gonna do? You're right. I've been keeping bad company. Oh, you mean this guy? He's okay. Well, he pays up, and he ain't gone states yet. Very funny, ha ha. Listen, we got a lot of missing money, and we got a problem with these fucking bikers. And I've got a problem finding someone. Yeah, I nearly got something on that. So we sent some of our boys after the money. Maybe you can deal with the bikers. Calm them down. They're causing trouble on the corner of Vauxhall and Exeter. Sure. Otherwise, you and Raymond here got a serious problem. The boss has got to get paid. Even when people forget to tell them about things they're working on. I don't bust my balls. What's the point of talking about things unless they become real? I'm sure. Yeah, I'm sure you're sure, Phil. You of all people. Now what the hell does that mean? Nothing. I mean, come on. You're a guy who knows what's what, right, Phil? Take it easy. Și acum trebuie să omor pe ea? Am crezut că se sparge. Din păcate e făcut din beton. Mi se pare foarte ciudat ce am mai zis de multe ori că este foarte mult trafic în jocul ăsta. Nu înțeleg de ce e atât de mult trafic. Sau... Eu sunt curios cum erau calculatoarele din anul în care e și GTA 4 să poată să suporte atât de mult trafic și tot ce era. Tot ce este de fapt în joc. Ok, e cam prost optimizant. Adică am 30 de FPS-uri în el. 60 câteodată, când are chef.
Bine, fiind un joc care a apărut prima dată pe Xbox 360 și PS3, e ok. Nu cred că erau lansat Xbox One și PS4. Nu mai țin minte. You took something that belonged to my employers. Shit! That's the cocksucker that Johnny ripped off for the diamond loot. Hey, why don't we see if he can keep up with some real American bikers? Hey, let's do this! Hai, și acum trebuie să mă duc cu motorul după ea, așa? Couldn't they make this easy? Ce-i se întâmplă cu deamă? Oh no! Your body's dead! Oh, shit. Ia-l pe ăsta, acum că mi-e aproape. A intrat aici? Am rupt gura. Am rupt gura, Nico. Pe aici. Alunecă motoarele. Asta nu cred că îl pot omorâ. Eu trag direct în el și nu pățește nimic. Da, asta nu pățește nimic. Trage în el degeaba. Probabil că trebuie să-l urmăresc până la... Am crezut că până aici, dar nu. F enter the train, what the fuck? I hope you're enjoying yourself. Mă mir că n-am murit. Ok. Nu înțeleg de ce n-am murit până acum. Că am tras grămă de glonțe în el. I got rid of those bikers for you. Johnny wasn't there though. The other guy's supposed to be taking care of him. Don't worry about it, Nicky. Ok, deci mă gândesc că cu ăsta, cam prin ultima misiune, trebuie să ne ocupăm doar de biker și să-i luăm diamantele înapoi. Altceva nu pare a fi. Trebuie să-mi iau o mașină. Nu sunt în stare să conduc o motocicletă. Really hated you.
E mai ok cu mașina. Știu măcar că nu mai mor. Era 66. Sunt curios. Chiar sunt curios de data 83. Ok. Aici probabil încă două. Hey, Nicky, you've been a decent earner for me, and I appreciate that. Throw you a bone. What are you waiting for? Throw it. There's some fellow called Talbot Daniels over in the Triangle. He's into me for about 10 G's, and he says he might know something about Florian Kravitz. Flory. Your days of searching are over, my friend. This guy should point you in the right direction. Ok, unde trebuie să merg? Hey, Roman, can you do me a favor? Anything for you, cousin. Just name it. You want some women? I met this... He's not that. I'm coming to collect you from the apartment. Wait for me there. Hai repede să luăm o vestă. Bă, nu te mai prinde de ușă. Hey, man, this is a clean business. No trouble. Bă, nu ăsta, mă. Armor is perfect condition. Nu prea e perfect condition. See you later. A, asta de fapt viață nu mai am. Hapa. Hai să luăm pe Roman. Nu știu ce luăm pe Roman. Că Roman nu le are nici cu trasul, nici cu nimic. Dar e ok. O luăm numai să fie acolo. Suport emoțional. Bineînțeles că trebuie să iau eu pe ăștia. Haideți să mă lăsați-mă și pe mine să drag. Mulțumesc. Sper să nu se spawneze niciunul în fața mea. S-au spawnat. Ah, sunt jos, perfect. Nu sunt pe strada asta. Ce noroc am avut. There you are! You inbred! Damn it! What the fuck is wrong with you? I have found Florian Kravitz. There's a man called Talbot Daniels who will lead us to him. Talbot? I know him from some of the card games I play. So, we're finally going to kill Florian Kravitz. You Nu cred că o să fie atât de ușor. The bad shit's coming down on my head. What do you mean? I mean, you fuck up and I take this shit. You kill the wrong guy, and his friends will fuck with me to get to you. I didn't have no scars until you arrived. Now I am practically chopping board. I have so many cuts on me. You are a rich chopping board. I worry for you, NB. Sometimes you just gotta let the hate go. You really going to feel better once Florian is dead? Soon, we will find out. There he is. Let's go talk to him. He's always at the games being held around Algonquin. Not too good either. I don't think I've seen him win a hand. Hey, I hear you know Florian Kravitz. Where is he? Florian Kravik? I don't know what you're talking about. I've been head-to-head with this guy a few times, NB. I know his tells. He's lying. Roman, what's this about? He doesn't act well under pressure, NB. Beat him a little. All right already. There's a guy I know, likes to be called Florian Kravik at, certain moments. Lives uptown somewhere. Show me. Nu iau Priusul. Ba, Priusul eu că n-am alta. Get in the car, Talbot.
Haideți mă odată. I have been waiting 10 years to find Florian. Get me there. Okay, if I'm right, Bernie's place is somewhere uptown. Okay. Just go left. Mulțumesc. Okay, head on. Ok. I am almost positive that it might be left. Stânga aici. Just go straight here. Ok. Don't turn here. All right, Shaku. man, turn right. Can you keep going straight? Ok. Okay. You have to head on straight. Mă duc drept. Ease up a little, big fella. I can't see when you're going that fast. Left here. Unde mă? Aici? I'm pretty sure it's right here. This is it. This is Bernie's place. Are you going to kill him? When I'm done with Florian, he will be begging to die. That is the most your friend can look forward to. Get out of here now. You've done your job. Acum mergem peste el. Nico, be calm. Be calm. Fuck! Kom! Florian! Oddesam zbog tebe, drgađijor! Otvori! Florian! I've come for you, Florian! Oh! Go away! Nu cred că e persoana bună. Florian! Jesi Totti? Nico? What the hell are you doing here? What happened to you? Oh, I started working out. You know, toned up the, Florian? You used to work in the abattoir? Oh, don't remind me. Roman? You put on a few vanity pounds. What are you guys doing here? Why did you kick my door down? I've come to ask you some questions. It wasn't you, was it? What wasn't me? Who set us up? It was you or Darko. I thought it must be him. Oh my God. You think it was me? That's why you are here. You've come to kill me. Well, screw you, Nico Bellic and Fatty Roman. It wasn't Fatty me, Roman. It wasn't. I wouldn't do that. Can we stop with the fat jokes, Florian? It's Bernie now. After I came here, I wanted a complete change, so I became Bernie Crane. I'm sorry about the fat thing. You're still kind of cute. Gee, thanks. What are you doing here? Well, I'm a lifestyle coach, and I teach an aerobics class, and I'm in love. He's married. It's so doomed. And he's in politics. He's the deputy mayor. Bryce Dawkins? But he's so into family values. Oh, that's just politics. Where is Darko? Dead, I hope. I'm not sure. I heard he was still in Europe or Switzerland or somewhere. But then I heard that you had joined the circus, so information can be unreliable. We have to find him. We have to find him. I think he's a bit freaked out. I guess he thought seeing you would answer some questions. So I see. Well, it's great to see you guys. We must do brunch. Sure. See you later, Florian. Bernie! So, Florian has changed. Yes. He's moved on from what happened to you. You should have moved. He may not be here in Liberty City, but he's still out there.
I will find out where Darko Brevich is, and I will make him answer for his actions. We know now that it was him. I need to be alone now, Roman. Sure. I'll see you later then. Call me, okay? Ok, nu mă așteptam la asta. Mă așteptam să fie o bătaie sau ceva pe cinste. Dar, na. Rockstar te surprinde mereu. It wasn't the one I was looking for. Too bad, Gigi. I did what I could. Hot dog. Trebuie să mănânc și eu ceva. Can I have that one, please? Half price for you. Oh, thank you. Hai că half price dacă e. Hot dog, good price. E mai scump decât burgerul ăla. Sunt curios acum ce se întâmplă. Dacă Florin e un pic schimbat și nu era persoana pe care o căuta Nico. Acum îl căutăm pe Daco, sau cum dracu îl cheamă. Draco. Ceva de genul. Îți dau să mă pun iară să mă bat cu bikerii. You listen to me, Isaac. Listen, Dick. It's not my fault you got robbed. Not my fault. I had nothing to do with it. Nothing. You understand? I'm on a cell phone, you jerk. Oh, you want me killed? Oh, yeah? Screw you! I'm done with you. You understand? I'm finished. No, you know what? I ain't even started yet, you thieving fuck! I'm in shit because of you, you piece of Hello? Hello? Go ahead! Open your mouth, asshole! Push your fucking luck! Ray, The fuck do you want? you told me to come. Well, sorry. Having a bad fucking day. Oh, I'm sorry. Me too. Fuck it. Fuck it. That curly head leech is gonna talk! Go shut that stooge up! Shut who up? Isaac, the diamond dealer. He's blaming me for everything. Everything! Even the shit we didn't do. Now I got no money, Trebuie să-l omor pe ăsta. no diamonds, and his dick's threatening to have me killed. Blaming me because he got robbed. Okay, so? He's holed up in the Majestic with a couple of his cronies. Go shut those fuckers up. No problem. Hey, can I get a coffee, please? Cea mai bună mașină pentru asta este un Prius. Full electric. Am sniper. Am grenade. Vest am, viață am. Altceva nu mai trebuie. M4 ăla l-am. Am și glanțe pentru el. Opa. Cea stângă. Am ajuns. Am crezut că o să pun el frână.
trebuie să mergem pe scări. Ba nu. Și pe unde trebuie să mergem? Mulțumesc. Hai, plin cu ăștia. Sorry, we can't have you coming through here. We got a problem. You're dead, friend! You're pathetic! Ăștia sunt mai sus. My fucking leg! Ah, God, man, come on, don't do it! Oh. Stay down! A, și trebuie să urc pe scări. I broke my knee, man. You. You ready for this? I'm hurt real bad. Just let me go. Tu vorbești, mă. So long! De unde tragi? Mă, uite, mă, pe ăsta aici. Be afraid, friend! Damn it! Unde sunteți, mă? Ok. Acum cred că sus. Ok, mai sus. Screw you! Cât sus. Fucking way out of this now, you son of a bitch! Just me and you! I got you now, you sorry son of a bitch! Take cover! Don't worry, we'll get this guy for you. Hey man, come on, I got kids, you gotta let me live. Și acum tot ce trebuie să scap de poliție? Chestia că nu pot să stau în aer să scap de ei, că gen sunt cercul ăla. Dar pot să fug pe aici. I shut Isaac up for you. I feel like all I've been doing is shutting people up ever since this diamond thing started. Well, we ain't got the diamonds, and we don't know where they are. A, da, că vine așa după mine.
Turd, start! Am crezut că nu pornește. Și acum cu bagul ăsta de reparat, transformă într-o mașină normală? Opa. Nu, tot la fel. Phil Bell. Pe ce, e gata cu Ray? Da. Păi dacă e gata cu Ray, e gata și cu episodul ăsta și după în episodul următor mergem la Francis. În cazul în care v-a plăcut, în primul rând eu vă mulțumesc mult pentru vizionare, în cazul în care a ajuns cineva până aici. Și în cazul în care v-a plăcut, lăsați un like, abonați-vă și ne vedem data viitoare. Pa, pa!